Ce devine mai strălucitor cu cât îl împarți, dar nu costă nimic? Rămâi până la final pentru răspuns. Bun venit la doza ta zilnică de pozitivitate. Citatul zilei. Ne ridicăm făcându-i pe alții să se ridice. Robert Ingersoll. Titlurile de astăzi. Fiecare știre pare să ne reamintească ce e stricat în lume. Dar știrile de azi nu sunt despre disperare sau despărțire. Ele ne arată cum putem fi toți parte din soluție. Și acum, titlurile celor mai importante 3 povești ale zilei. Nakuru, Kenya. Când o secetă i-a lăsat pe săteni să parcurgă kilometri întregi, studenții locali au construit o pompă solară care acum furnizează apă curată pentru 5.000 de oameni în fiecare zi. Urmărește cum tinerii lideri au transformat o criză într-un triumf al comunității. O lecție de viață despre puterea colaborării și a ingeniozității. Toronto, Canada. Cățelușii salvați și-au schimbat viața din adăpost în tururi la spital, devenind câini terapeuți care vizitează secțiile săptămânal, reducând anxietatea și accelerând recuperarea pacienților de toate vârstele. Empatia pe 4 labe rescrie regulile vindecării. O lecție despre cum bunătatea poate topi orice durere. Phuket, Thailanda. Scafandrii și turiști au plantat împreună 10.000 de fragmente de coral, readucând la viață o bancă de corali care acum abundă în pești, țestoase și speranță reînnoită. Când răsfățăm natura, ea ne răsplătește înzecit. O lecție despre sinergia dintre om și mediu. Gând despre vreme, pe măsură ce razele aurii străbat diminețile cețoase, fie ca ele să-ți lumineze și calea spre propriul scop. Daily Challenge. Scrie 3 mici fapte de bunătate pe care le vei face azi, mărunte sau mari, lasă-le să în ziua ta. Postează o poveste pozitivă sau o fotografie pe social media pentru a însenina feed-ul cuiva până la prânz. Trimite un mesaj de mulțumire cuiva care te-a ajutat recent și arată-i recunoștința ta. Mâine descoperă obiceiul de 1 minut care poate calma orice furtună interioară. Știai că? Cercetările arată că exprimarea recunoștinței de 3 ori pe săptămână poate crește fericirea cu până la 25%. Gluma zilei. De ce a aplicat curcubeul pentru un job? Pentru că voia să însenineze ziua tuturor. Fii și tu astăzi potul de aur al cuiva. Poveste de înțelepciune și lecție de viață. O singură picătură de ploaie a căzut pe lutul uscat, neobservată. Zi de zi, picăturile s-au adunat în pâraie, apoi râuri, până când apa a săpat stânca. Ceea ce părea neputincios a devenit forța care a format pământul. Și amintește-ți, acțiunile mici, constante, pot învinge cele mai dure obstacole. Răspunsul la ghicitoare este bunătatea, gratuită, contagioasă și în continuă creștere. Mulțumim pentru vizionare și să ne vedem și mâine cu mai multe povești care să-ți ridice spiritul și să-ți însenineze ziua. Să avem ziua minunată!